Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger și vreau să împărtășesc astăzi cu tine o rețetă care cred eu că îți va fi foarte utilă în următoarea perioadă, mai ales că peste doar câteva zile se pune postul. Este vorba despre o maioneză 100% vegană pe care o să o fac din aquafaba, lichidul din conservele de năut. Principiul acestei maioneze vegane este bazat pe faptul că aquafaba, lichidul care se formează după fierberea în apă a năutului și altor leguminoase, este plin de proteine și acestea au capacitatea de a se emulsiona cu uleiul, la fel cum o face și oul. Am mai făcut maioneza asta atunci când ți-am propus rețeta de salată à la russe de post, pe care o găsești accesând linkul ce tocmai a apărut acum pe ecran. În plus, față de această maioneză foarte gustoasă și extrem de ușor de făcut și de rapid, după cum vei vedea, îți mai ofer încă o idee care cred eu că îți va prinde bine, un snack delicios și crocant din boabele de năut. Hai să ne apucăm de treabă! Voi folosi un borcan de 330 de grame cu năut de la Dosi, iar cei care mă urmăresc de mai mult timp au observat deja că folosesc cu precădere aceste legume conservate de la Dosi, ori de câte ori e cazul să folosesc legume conservate. Le aleg pentru că sunt produse premium, 100% naturale, nu conțin absolut nimic altceva în afară de legume recoltate în momentul optim de coacere, sare și apă. De asemenea, important pentru mine este și faptul că exact aceeași calitate este și în țara producătoare, Franța, cât și în România. Am nevoie de 250 de ml de ulei cu un gust neutru, eu voi folosi de floarea soarelui, 2 lingurițe de muștar, zeamă de lămâie, sare și piper alb după gust. Pentru început pun o țită deasupra unui castron și voi turna aici boabele de năut, lăsând lichidul aquafaba să se colecteze în castron. Boabele de năut le-am clătit scurt sub jet de apă rece, apoi le împrăști într-un singur strat pe hârtie absorbantă de bucătărie ca să se dreneze de umiditatea în exces și le las deoparte pentru că nu despre ele va fi vorba acum imediat. Pentru prepararea maionezei din aquafaba vom folosi blenderul de mână și paharul gradat din dotarea acestuia. Ce voi face acum va fi să torn lichidul pe care l-am colectat în castron în acest pahar, adaug de la început muștarul. Cei cărora le place muștarul foarte mult pot să mai adauge la final pentru condimentarea maionezei. Și o să adaug acum și cei 250 de ml de ulei de floarea soarelui, tot deodată. Acum o să imersez blenderul de mână în pahar și voi sprijini para pe fundul acestuia și apoi îl pornesc fără să-l mișc de pe loc. Fac doar mișcări stânga-dreapta. Practic nu voi ridica blenderul de mână până când nu observ puioare lungi de maioneză că încep să se ridice de pe fund către suprafață. Abia acum încep. O să rotesc paharul ca să vedeți mai bine cum se emulsionează lichidul și se formează maioneza. Fără să mă grăbesc, încep să-l ridic, așa, câte 1 centimetru odată. Și incorporez stratul neemulsionat încă, cel de la suprafață, și mai mult aer, care ajută la formarea maionezei. Și iată, practic, maioneza asta ați urmărit-o preparată fiind în timp real. Așa arată în final. Dacă vreți o maioneză mai consistentă de atât, puteți să adăugați în continuare ulei și va deveni tot mai voluminoasă și mai groasă. După gustul meu e destul de consistentă. Practic, abia mai scot blenderul din pahar. Uite, se ține de blender, efectiv.
Și practic asta a fost tot. Dacă în acest moment hotărăști să pui maioneza într-un borcan și să o depozitezi la frigider, se va păstra perfect acolo până la o săptămână, poate chiar 10 zile, pentru că neconținând ou, cu atât mai mult ou crud, este mult mai puțin alterabilă. Poți să o asezonezi acum cu sare și piper alb, după gustul tău, dar trebuie să ții cont că deja este ușor asezonată, pentru că aquafaba, lichidul din conservele de năut, conține puțină sare. În privința lămâii, la fel. Poți să pui acum sau poți să pui atunci când o folosești, adaugi atât cât să-ți placă ție. Și acum că am terminat cu maioneza, să ne întoarcem și la snack-ul de năut crocant pe care vi l-am promis. Într-o tavă acoperită cu hârtie de copt, o să pun toate boabele de năut bine zvântate, curăț și rat pe răzătoarea cu găuri fine un cățel mare de usturoi și îl adaug peste năut. Adaug o linguriță de chimen măcinat, o linguriță de paprika dulce, o linguriță rasă de fulgi de chili sau după cât de picant vă place, un pic de sare, cam 2 linguri de ulei de măsline și un pic de cimbru uscat. Cu delicatețe, ca să nu strivesc boabele de năut, le amestec cu o spatulă direct aici pe hârtia de copt, așa încât fiecare dintre ele să vină în contact cu condimentele. Agit puțin tava ca să așez boabele de năut într-un singur strat. E important să fie într-un singur strat, pentru că astfel vor deveni super crocante. Și acum le dau la cuptorul preîncins la 180 de grade. După 15 minute, scot tava din cuptor, scutur bine boabele așa încât să se întoarcă pe partea cealaltă și le dau la cuptor pentru încă 15 minute. Și după încă 15 minute, iată-le, foarte rumene. Dacă le vei gusta chiar acum fierbinți, încă nu sunt crocante, dar vor deveni după ce se răcesc complet. Apoi ne putem bucura de un snack delicios, gustos și sănătos. Și atât a fost pentru azi. O maioneză vegană cu aquafaba și un snack crocant din năut. Sper să îți prindă bine aceste idei și să-ți fie și folositoare, la fel și prietenilor tăi, așa că te invit și să distribui rețeta pe rețelele sociale și dacă tot am adus vorba despre rețelele sociale, evident pe mine mă găsești și pe Facebook, pe Instagram, de puțină vreme și pe TikTok, iar canalul YouTube rămâne locul unde te aștept mereu cu noi rețete și idei delicioase. Pe curând!